Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimenea să o supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept fără niciun greu. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce Bună ziua! Sărbătorită la dumneavoastră aici, în adunarea aceasta, e bine mai tu ești nebunie. La mulți ani. Avem o surpriză pregătită pentru tine. Tu ne cunoști pe noi, nu suntem prima dată în această casă, dar de data aceasta cine să fie acela care s-a gândit la tine sau aceea persoană care te iubește mult. Și astăzi a vrut să-ți fac o zi frumoasă. Cine să fie? Să fie de aici de aproape? Surprizele acum mai nu se fac și de aici de aproape. De obicei le veneau de departe. Dar... ia uite, imediat a sus. Auzi că e vorba de o persoană cu dragoste multă pentru tine. Avem aici un bucățel de flori și baloane să vă puteți distra. Vorbuleți cu multă dragoste pentru tine la cei 15 anișori. Ai vreo idee cine ar putea fi? Tu ce ești optit acolo? Ai spus ceva ce n-ar trebui să știm noi? Bine, atunci te cred. De Ștefania, unde scuge gândul prima dată? Eu am câteva poze aici. Deocamdată nu o să ți le dezvolui. Vrem să știm care e primul tău gând. Cine să fie? Mami și tati? Părinții tăi. Păi și ei sunt aici, că avem să le punem o întrebare. Nu e aici. Nu? Înseamnă că nu avem pe cine să întrebăm. Bun. Părinții tăi ar fi primul gând. Altcineva? Nu știu. E cineva complice? O fi, o fi, zic și eu, nu știu. Nu este complice un băiat? O fi. Ar mai putea fi? Sau... citim ce avem în felicitare pentru tine. Nu știu cum facem. Uite, înainte de toate, domnul soț aici prezent. Da? Hai cu alea două cuvinte de la mulți ani, că pe urmă s-ar putea să nu-i le mai spui. La mulți ani, soția mea, să fii sănătoasă și te iubesc. Bun, dai și un cupic. La mulți ani, scumpa noastră, astăzi este ziua ta de naștere, una din multele care te așteaptă în aventura ce urmează și care se numește viață. Privește spre viitor cu încredere și primește oportunitățile ce ți se oferă. Iar atunci când viața devine mai grea, să știi că întotdeauna te poți baza pe noi, părinții tăi. Îți dorim să rămâi aceeași fată bună și cu minte ce am crescut-o. Îți dorim să fii fericită în familia ta, să fii sănătoasă și să ai parte doar de bucurii. Noi te iubim enorm și chiar dacă nu putem fi alături, să putem sărbători această zi frumoasă când împlinești 15 anișuri. La mulți ani! Cine nu e aproape de tine? Mami și tati. Ei au vrut să-ți facă astăzi o zi mai frumoasă. Ți-au pregătit o surpriză. Pentru că, așa cum am spus și în felicitare, nu sunt alături, dar te iubesc.
și prin intermediul nostru au vrut să-ți fie mai aproape. Da? Avem pregătită și o melodie, dar... Dar... Să fii sănătoasă, nu ești o onoră, ești o fată, ai venit bine cu vântarea la în casă, să fii sănătoasă, știi? Așa veșnic să trăim ce mult o iubesc. Să mă gândesc, să o protejez și de ele să o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimeni să mă supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Te iubim foarte mult. Să fii sănătoasă la mulți ani. Să vă asculte. Să ne asculți, să fii sănătoasă alături de bărbatul tău. Da, mami, e, vino că nu l-am tăiat tortul. Avem și un cadou frumos. Hai să vedem. Bine, auzi că am tăiat tortul de aia. Să-l vedem. Dar pe tata socru. Dar nu mi l-a adus așa cum trebuie. Deci așa să mă vadă aia, să mă audă. Ia să vedem tata socru. Așa, tata socru. Ia uite, Stefania cu numele. Cine are tata să asculte piesa asta să se răcoarească? Cine are tata să iubesc, să se mântrească?
familie. Ștefania, îți doresc multă sănătate în Domnul. Timp, ești mamaia mult. Și Domnul să te ia mamaia fără lasă. Și eu să te conducă pe cer și pe răzbați. Vă iubesc enorm de mult și vă doresc multă, multă sănătate și Domnul să vă vină cu princeză pe toată familia voastră. Bravo, mamaia! Bun! Bun. Bun, păi și tataie? Încă o dată, tataie, încă o dată. La mulți ani, tataie, la mulți ani. Bun! Haideți toți! Stefania, cum te simți la ăștia 15 demonstrații azi? Bun, okay, draga mea. Păi și cum să face? A venit surpriza de la părinți. Toată lumea de aici strigă tare, tare, tare să sperie 14-le, să vină 15-le. Și tu când pusești dorința în gând și suflași în lumânări, pusești cu gândul decât la el. Păi e corect, draga mea, față de toată lumea. E corect sau nu? Da. Da? Nu prea cred că e, dar e bine că s-a nimerit și așa în gândul tău, nu? Hai, hai, hai! Bun! Draga mea fină, doresc un sincer la mulți ani și ție și lui Finul amândoi. Vă doresc în toată inima mea multă dragoste, multă fericire, mult și câți copii? Bun! Hai cu o îmbrățișare și un pupic! Perfect! Surioară! Dar tu n-ai mâncat de la 1 martie, draga mea! Hai o îmbrățișare, un pupic și un la mulți ani mai tare! Dar! Să fii sănătoasă și iubită de soțul tău. Perfect! Perfect! Mai e și Mira, de la Rast. Mătușa de la Rast. Acum e mătușa. Bun. Să fii sănătoasă, Domnul să te binecuvânteze cu sănătate și cu copiii mulți și Domnul să vă aducă la credință. Bun! Coața și ție, și ție! Pentru bun! Doamna! Ușor, nu ca fata mare, nu, nu. Bun! Și la mulți ani unde fu? La mulți ani!
Și câți nepoți? 10 măcar, că soacră s-a făcârșită. A făcut de cât mai să facă ea zășii. Bravo! Super, Laura! Întoarcem fața-n coaște! Așa, așa, fața! Îți urez să fii sănătoasă, să fii iubită și te iubesc și eu. Bun! Și pe cine răzbag? Perfect! Mami și tati, vă mulțumesc că v-ați făcut și vă mulțumesc și vouă că sunteți alături de ele. Și? Pentru domnul soț? Bun, și... Vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Perfect! Și? Și? Perfect! 3, 2, 1, 6! Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimeni să vă supere pe ea, că-i viața mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept, fără niciun greu. Ți-aș aduce soarele, timp și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul și inima mea. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele, eu și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul și inima mea. Ca a mea, eu doresc la toată lumea. Eu mă simt cel mai bogat de când a venit pe lume fata mea. Am să alerg pentru ea, să-i fac frumoasă viața. Cât mă țin puterile, să-i fac toate poftele lui fata mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept, fără niciun greu. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele. Eu și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul și inima mea. Fata mea, fata mea, te-aș putea, eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele. Eu și viața mea ți-aș da, și luna ți-aș cumpăra, sufletul. Aș vrea veșnic să trăiesc și să-i spun ce mult o iubesc. S-o mângâi, s-o protejez și de rele s-o feresc, că-i floarea mea. N-are voie nimeni să vă supere pe ea, că-i viața mea. Când mă
doare inima, simte doar fetița mea că-i mila mea. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte. Și-ar da inima din piept fără niciun greu. Fata mea, fata mea, te-aș putea eu ți-aș da și stelele. Fata mea, fata mea, te-aș putea ți-aș aduce soare.